prilej. Domnului să ne rugăm. Doamne, cel singur bogat în milă, care din îndurările bunătății tale te plește rugăciunile noastre ale păcătoșilor și ale nevrednicilor. Cel care întocmești și chivernitești toate spre folosul nostru, care cu purtarea ta de grijă ți-a înțeleaptă, ocârmuiești viața noastră și în tot chipul dorești mântuirea noastră. Cel care din fire ești îndelung răbdător și mult milostiv, care pedepsești și iarăși tămăduiești și dai pedeapsa cu bunătate și cu iubire de oameni, nu ca să pierzi zidirea mâinilor tale, ci mai vârtos ca să o aduci la frumusețea cea din tâi și la starea aleasă, cea de la început, pe care am pierdut-o prin slăbiciunea minții și prin sfatul vrăjmașului, vrând iarăși a ne ridica și în tot chipul, purtând grijă, să scap ce-a mai rămas din căderea aceea. Însuți Stăpâne a toate Ținitorule, caută spre noi și ia aminte spre rugăciunile noastre ale celor păcătoși, pentru că mulțimea părădelegilor noastre ne-a făcut necutezători și nu mai îndrăznim să cerem iertare de greșelile noastre. Dar știind iubirea ta de oameni, îndurarea, mila cea multă, îndelunga răbdare, nerăutatea și prea multă ta bunătate, și îndrăznind spre adâncul acestor și spre noianul bunătății tale, ridicăm mâinile și cu stăruință strigăm către tine. Am greșit, am făcut nelegiuiri, am călcat credința pentru că am uitat poruncile tale și am umblat după cugetul nostru cel viclean. Căci am viețuit ca niște nevrednici de chemarea și de Evanghelia Hristosului tău, de Sfintele lui Patim și de micșorarea lui cea pentru noi. Și ne-am făcut batjocură pentru iubitul tău fiu. Și preoții, și poporul tău ne-am depărtat. Toți ne-am abătut, împreună netrebnici ne-am făcut. Nu mai este cine să facă judecată și dreptate, nu este niciunul. Am închis îndurările tale și iubirea ta de oameni și îndurările milei Dumnezeului nostru din cauza răutății noastre și a vicleșugului în care am viețuit. Tu ești bun, dar noi am făcut fără de lege. Tu ești îndelung răbdător, iar noi vrednici de pedeapsă. Știm bunătatea ta, deși suntem neînțelegători. Puțin am fost pedepsiți pentru cele ce am greșit. Înfricoșător ești tu și cine îți va sta ție împotrivă? Cu tremur de la tine de va cuprinde munții, cine va sta împotriva brațului tău? De vei închide cerul, cine îl va deschide? De vei încuia izvoarele tale, cine va putea suferi? Ușor este înaintea ochilor tăi a face săraci și a îmbogăți, a învia și a omorâ, a răni și a tămădui. Și orice vei vrea tu, este lucru desăvârșit. Tu te-ai mâniat, iar noi am greșit, zicea unul din cei de demult, căutând îndreptățire. Iar nouă din potrivă, ne este vremea să zicem, noi am greșit, iar tu te-ai mâniat. Pentru aceasta ne-am făcut ocară vecinilor noștri. Ai întors fața ta și de necinste ne-am umplut. Și încetează, Doamne. Iartă, Doamne. Milostivește-te, Doamne. Și nu ne da pe noi morții pentru fără de legile noastre, căci noi suntem poporul tău și toiacul moștenirii tale. Ceartă-ne pe noi, însă cu bunătate, iar nu cu mânia ta. Ca să nu ne împuținezi pe noi și să fim mai urgisiți decât toți câți locuiesc pe pământ. Pentru că mila ta este mai presus de cuvânt și iubirea ta de oameni neajunsă și bogăția bunătății tale neîntrecută. Pentru aceasta îndrăznim, cu stăruință ne rugăm și cu umilință cerem, plecând genunchii inimilor noastre. Încetează bătaia mâniei tale, așa cum precum de mult în zilele lui David ai încetat bătaia față de poporul tău, cu toate că noi nu arătăm asemenea pocăință.
Dar Tu, ca un prea bun, oprește mânia Ta, îmblânzește iuțimea Ta cea dreaptă și dă sănătate celor ce pătimesc, bolnavilor tărie, iar pe cei sănătoși îi ocrotește. Toată boala și toată neputința depărtează de la poporul Tău. Pe toți îi ferește de această primejdie cumplită, păzindu-i nebântiți de orice boală vătămătoare și păstrându-i cu mâna Ta cea atotputernică, nesupărați de orice chinuire cumplită și tulburare pierzătoare. Căci, în adevăr, iuțimea mâniei Tale a cuprins pe toți și i-a tulburat. Și chiar de nu ne-am întoarce cu totul de la vicleșugurile noastre, izbăvește-ne pe noi pe toți de sfatul rău și ne dă să-ți mulțumim pentru toată facerea de bine. Pentru rugăciunile celea ce fără de prihană Te-a născut pe Tine, ale Preacuratei Născătoare de Dumnezeu și Purura Fecioare Maria, cu folosințele Sfinților și Dumnezeilor Îngeri și ale tuturor Sfinților, că Tu ești izvorul milei și adâncul de nepătruns al milostivirii și Ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Tucătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Thank you.